așa, să intrăm direct în subiect, ce v-a impresionat cel mai tare în toată misiunea? În primul rând, aș spune că a fost o misiune dificilă, o misiune cu care noi până acum nu ne-am confruntat. Noi în România nu avem parte de asemenea incendii de o asemenea învergură cum au pompierii din Grecia. În primul rând am fost impresionat chiar în prima zi când am ajuns în Grecia. În momentul deplasării către baza de operații, am trecut printr-o zonă în care mă uitam în stânga, mă uitam în dreapta, totul era ars în jurul meu. Când spun ars, vedeam copaci care erau arși, vedeam locuințe care erau arse, deci era un teren pârjolit de incendii. Ăla a fost primul contact al nostru cu zona în care trebuia să ne instalăm bază de operații și să acționăm. De ce credeți că grecii ne consideră sau vă consideră supra-oameni, pe salvatorii care ați fost acolo? În primul rând, eu nu cred că noi suntem supra-oameni sau supereroi. Ei deja, a spune, erau epuizați. De 2 luni ei au incendii de pădure și lucrează 24 din 24 din 24 de ore. Deci ei au acționat în continuu pentru stingerea incendiilor. Și noi am venit să-i sprijinim în activitate, pentru că e normal când lucrezi în continuu, la un moment dat să și obosești. A fost un moment în care dumneavoastră sau vreunul dintre colegi v-ați aflat într-un pericol evident și a fost efectiv teamă și ați reușit să treceți cu bine. În a doua zi de misiune, în momentul în care ne întorceam din baza de operații a pompierilor din Polonia, pe timpul deplasării am observat într-o zonă pădurită fum. Am dorit să merg până acolo să văd despre ce este vorba. Când am ajuns acolo, deja incendiul se manifestase pe o suprafață însată de pădure. Moment în care am luat legătura cu ofițerul de legătură Elen, care știa despre incendiul care deja se dezvoltase acolo și mi-a cerut să mobilizez toate forțele disponibile pe care noi le aveam în teren la locul incendiului. Îmi rămâne în minte imaginea când un versant întreg este cuprins de flăcări, incendiul se propaga cu o viteză de nedescris, erau rafale de vânt pe care noi în România nu prea le putem simți, locuințele se aprindeau una după alta și sincer mi-era teamă pentru oamenii pe care îi aveam în coordonare, nu pentru mine. Eu am fost la fața locului, am lucrat cot la cot cu pompierii greci, cu pompierii polonezi și cred că am făcut tot ceea ce ne-a fost în putere ca să facem noi acolo. Spuneți-mi un lucru, cum ați ținut legătura cu cei de acasă? Existau momente din astea emoționante, cu niște lacrimi, chiar din partea unor bărbați adevărați pentru dumneavoastră? Momentul plecării de acasă a fost unul încărcat cu o senzație emoțională care n-am mai trăit-o până acum. Deci ne-am despărțit cu lacrimi de familie. Am ținut legătura cu ei în fiecare zi, pe video, respectiv și telefonic. Și observam în fiecare seară când ne încheiam misiunile că toți colegii făceau asta. Deci în bază de operații vedeam colegii care vorbeau pe telefon, pe video cu membrii familiilor, cu copii și îi vedeam de multe ori că erau foarte emoționați. O să vă rog să ne descrieți cum era o zi de intervenție acolo, cât lucrați, când vă odihneați, unde, care erau condițiile acestea? Noi am lucrat pe 2 ture de serviciu. Am împărțit personalul pe care l-am avut la dispoziție în 2 schimburi. În jur de 65 de oameni lucram într-o zi. Respectiv a doua zi aveau timp de repaus. Dimineața la ora 7:30 ne întâlneam cu toți în baza de operații. Venea ofițerul Elen și ne
stabilea misiunile, pentru că noi, fiind în colaborare cu ei, ei ne stabileau misiunile pe care le aveam pentru ziua respectivă. În jur de ora 8 se golea baza de operație și toți plecau pe teren. Mergeau în 2, chiar și în 3 zone unde aveau diferite misiuni. De patrulare prin păduri, de căutare de defocare ascunsă și de a le lichida. Mâncarea le-o asiguram pe teren, pentru că trebuie să discutăm și despre partea asta, pentru că e important. Le trimiteam pe teren mâncare la prânz, ca oamenii să fie și apă, bineînțeles, ca să fie hidratați și să aibă putere pentru a lucra. Iar în jur de ora 8 seara se întorceau cu toții în baza de operații, ne întâlneam și trageam concluziile zilei. Cam asta era programul nostru zilnic, cu excepția zilei de a doua, în care am avut parte de acel incendiu de care v-am povestit. În ziua respectivă am stat mult mai mult pe teren. Ați avut persoane care au suferit fizic din cauza incendiilor? Personalul pe care l-am coordonat în Grecia nu a suferit niciun fel de vătămare corporală pe timpul misiunilor din Grecia. Ce bine. Asta e important pentru noi. Sigur, schimbările climatice au multe necunoscute. În ce măsură credeți că e posibil să avem și în România astfel de incendii devastatoare și mai ales ce credeți că ar trebui să facem ca să evităm să ajungem într-un asemenea scenariu? Vegetația pe care Grecia o are e diferită decât vegetația noastră. Clima din Grecia este diferită decât a noastră. Eu cred că ar trebui să ne pregătim în continuare. Noi, neavând astfel de incendii în România până în acest moment, cred că exercițiile pe care le-am făcut în zona muntoasă pentru stingerea astfel de incendii ne-au ajutat în a duce misiunea la un bun sfârșit. Am avut și noi în Parcul Natural Apuseni în anii trecuți, aveam incendii de pădure. Este adevărat, dar nu la un asemenea nivel cum sunt în Grecia. Am înțeles că aveți un Vă coleg care vrea să mulțumim. spună. Nu mă mulțumesc. Domnul Popa, care a fost cel mai emoționant moment pentru dumneavoastră în această misiune? În primul rând plecarea de acasă, sosirea acasă și în fiecare zi bucuria grecilor când vedeau că ne îndeplinim misiunea. Care a fost cel mai greu lucru pe care l-ați făcut? Sau ce v-a impresionat cel mai mult? Ce vi s-a părut cel mai dificil, practic? Dificil. Dificil, cred că este incendiul propriu zis. A fost foarte dificil datorită violenței care s-a manifestat, suprafeței în primul rând, efortului depus și misiunea cât a durat de mult și coordonarea cât a fost acolo. Cred că a fost cel mai dificil moment din toată misiunea. Sunt momente epuizante, de multe ori. Ce vă dă puterea de a merge mai departe? Epuizant este doar efortul, dar printr-o hidratare în momentul de față unde a fost acolo, datorită căldurii, asta era cel mai mare pericol teoretic pentru noi, printr-o hidratare continuă, faci față efortului, ce îți dă putere, pentru că mergi să ajuți oamenii. Povestiți ce echipament aveți pe dumneavoastră, cum erați îmbrăcați, dați-ne niște detalii. Echipamentul este echipamentul standard care există în România, prezantă, dar este mult mai greu față de ce au grecii. Grecii au o dotare specifică incendiilor de vegetație, păduri specifice, care este mult mai ușor. Asta este marea diferență între cele două echipamente. Echipamentul nostru este unul care asigură o protecție mult mai bună pentru temperaturi, dar nu face așa, nu acordă așa bun avantaj, ăsta este cuvântul, la efortul care se depune acolo. Să vă închipuiți că acolo efortul cel mai mare, ca să zic așa, este să urci și să cobori toate dealurile alea, trăgând furtunele după tine, venind înapoi, urcând înapoi în auto specială, care îngreunează foarte mult, datorită greutății lui, în primul rând. Dar nu protecție. Ați face-o din nou? Bineînțeles, fără nicio reținere. Ați vorbit de faptul că vă dădea putere faptul că ajutați oameni. Apropo de asta, oamenii v-au răspuns, v-au mulțumit? Cum? Da, tot timpul. Să vă dau exemplu, mergi oriunde în Grecia și toată lumea te salută. E frumos.
Ce experiență aveți în cadrul ISU Crișana și dacă ați mai fost în misiuni în afara țării? Sunt angajat al inspectoratului din 2007. Da, sunt operativ, am experiență în incendii și în misiuni și da, am mai multe misiuni externe, nu este prima misiune, dar este prima misiune pentru stingere de incendii. Am avut alte misiuni, dar cu alt specific.